Așa că pentru cârcotaș am să vă spun că este puțin mai ușoară decât nu cross tourer. Este mult mai zveltă și cei 95 de cai chiar sunt suficienți, zic. Îmi place garda la sol, care e foarte înaltă. Ce să zic? Îmi place mult jucăria. Îmi place cum sună toba. Am crezut că ai vrut pune originalul la loc, dar se pare că e ok. O africană 2018 DCT. Da. Liniște, întrucât este vineri, orele 13 și 17. Facem o mică pauză și mergem la Sighet, la o întâlnire de motoare. Hai! La Săpânța, cimitirul Vesel. Casă plină. Alți motocicliști. Mării, Ghiboli la bălaie! Tu, luare, coi și Ghiboli plângar. Am să duc în toate mălaiele. Uite mine și de mine rupe mălaiul la petea de sub drum. Face facă mălaiul. Ai ce să-r face Ghiboli, la sus în vârvul măgurii. Ei, hai, hai! Cât am mălai, dar nu mă tem de-a esta bai. Nu știu eu de m-oi lăsa cu Ghiboli ține asta. Hai la maline, haide, bine mama. Hai, Doamne, la o ciurdăreasă, nici pe mică, nici pe grasă, să știe face jântiță din lapte de Ghiboliță, lapte acru și groștior. După limba domnilor, de la doamnele cele niște lapte de Ghiboliță. Pune și niște să mă tiște într-o legăr acolo de 2 litere. Pune și niște brânză frământată, să fie bună. Hai, doamnile de la oraș, dacă ată brânză bulgăraș. Lapte gros, că-i mai gârtos. Acela-i mai sănătos. De la Ghibolița mura, să le sie dulce gura. Laptele de Ghiboliță, mult le place la dumniță. Să ungă pe obraz, roștior de Instagram. Hai, din palma țăranului, da mâncă domnii statului, să mătișă pe musteață Să-i moaie pe la mață. și optită cu un soare, nimică nu te mai doare. În lapte să moaie turta, ca să nu ne marcă burta. Domnilor de la partid, ați mâncat și n-ați plătit. Hai, n-am ce face dacă-mi place, mi-s dragi Ghiboli și pace, și te-amu cât o-i trăi, tot cu Ghiboli mi-o zi, lângă ei cu vorbă bună, mult ai lapte și-ți mântână. E Ghibolor de ghițăl, să trăiești mândru cu el. De nu-ți spune vorbele, nu-ți lăbă de laptele. Că Ghiboli dacă-i ai, Dumnezeu te îmburdă în rai. Superb. Mă văd că face poze. Mă uit către Bărsana, când a venit cu tocana. Mă uit către Vălăgi, nu mai ține de fel. Bine că am ajuns cu bine. Hai să dăm jos, aia este din cap.
Bună-i mămăliga-i bună, bună-i tare, bună-i bună. Și acasă și la stână, bună-i tare, bună-i bună. Hai, hai, bună-i ureda și jentița și gura de la bădița, bună-i tare, bună-i bună. Dacă și mămăliga nu-i pe masa românului, lume mă! Ai cu mămăliga-am crescut, Am crescut, crescut, crescut. și de tătii am avut. Am avut. Hai, hai, mămăligă și cu lapte pe lume am avut de toate. Bună-i mămăliga-i bună. Ca mămăliga nu-i nimică. Mămăliga o tocană. Tocană. De mamalică să zice tocană la noi. Ai mămăliga din ceau. Mămăligă. Ai l-o făcut pe bandea top. Domnii Dare, domnii, domni. Hai, hai, cu coleașă și șalate, până măsale adunate. Nu mai sunt țărânci pe sate, câți doamne cu facultate. Ai, ha, nu mai na, că bună-i mămăliga, mă. Ai văzut pe Ileana lui Coștior? S-o făcut mare și vezi că săracul lui domnul ăla. Tot-o cu slujită. Ai mămăligă cu slănină, Bune, Dare, e fărină. bună-i sara la ujină. Bună și pe săptămână. Hai, hai, mămăligă răsturnată, bună-i sara câteodată, că nu trebuie mestecată. Hai, hai, nu mai da, că bună mamaliga, mă. Ai mămăligă-n la teatru, Puptu-s-o cu mândra patul. ai și o țapă crepată-n patru. Sară cu delegatul. Hai, hai, cu groștioruri, cu cârnați, ori cu urâdă, ori cu cași, să lunece pe frumați, mă! Noroc că ne-am adunat, noroc că suntem tăi neam. Să trăiți. Hai, noroc. Hai, Noroc și să ne adunăm dânsa masă. Mergi pe la anul la spina viitor. Da, să ne adunăm Dumnezeu, de să ținem lumea.